Niciodată nu m-am văzut plecat. Tot timpul am știut că eu sunt util acolo unde sunt eu. Toți oamenii trebuie să iubească țara. Noi ne facem lucrul nostru că noi îl cunoaștem. Dacă fiecare aș facă lucru și așa îl facă corect și onest, o să ajungem ca să trăim într-o societate mai bună. Призвание, наверное. Только призвание. 112, ce urgență aveți? Infarct cu Dopamină pe injectomat, aici e fis curat. У нас главное время. Am pacient cu stop cardiorespirator, moarte subită cardiacă, a fost resuscitat. Da, asta e mai prima ca toate liniile. Numărul de apeluri e foarte mare, în creștere. Doamne, ferește! До решения суда права остается в судебную инстанцию. Ambulanța e adrenalin. Ambulanța e, hai să zicem, și romantică. Cine agresează vecinul cu ciocanul? Trebuie de caracter, trebuie disciplină. Vă vrei spun că eu sunt polițist. Oamenii nu cred, eu nu pot înțelege cum așa. Suntem în frontline, 24 de ore vom urma echipajele de poliție și ambulanță. Dimineața unui echipaj de la ambulanță începe cu verificarea echipamentelor. Să vedem cu ce sunt dotate aceste mașini magice pentru salvarea vieților. Da, înainte de a începe tura de 24 de ore, verificăm tot echipamentul din autosanitară. Dacă funcționează și dacă este tot de ce avem nevoie. Așa, în primul rând, verificăm aparatul de ventilare, că noi suntem echipa specializată, reanimare și acesta aparat de ventilare este de primă necesitate. El este pe bază de acumulator și noi îl verificăm. Da, verificăm dacă el este încărcat, dacă activează, bateria este plină, tot e în regulă. Acest aparat se folosește în cazul transportării pacienților bolnavi de COVID? Și în pacienților, inclusiv și la pacienții care nu pot să respire singur. El este un ajutător, ajutăm ca pacientul să respire. Aici administrăm după volum, frecvență, parametri care în mod normal un om îi are când respiră singur. Aici avem trusa medicală, toate medicamentele, un aspirator mecanic. Dacă în caz că ăsta nu putem folosi, aici avem mecanic. Aspirăm din cavități respiratorii. Baloane ambu, 2 pentru maturi, pentru copii și o butelie cu oxigen. Defibrilatorul, ventilatorul, pompa de pompare injectomat, seringă și ce ține de imobilizare. Avem gulere pentru imobilizare cervicală, avem targa rigidă, care putem să o modelăm după pacient, după lungime, și atele. Aici sunt atele gonflabile, atele crane. În timpul când ne deplasăm cu pacientul în autosanitară, medicul stă la capul pacientului, se fixează și putem să facem niște manipulări și în timpul mersului. Clar că dacă situația se înrăutățește sau ceva, oprim autosanitară și acordăm ajutorul, apoi ne deplasăm mai departe. Tot se dezefectează după fiecare solicitare. Și dimineața se face așa o generală. Spală pădelele, se dă în primire autosanitar.
Și după fiecare pacient cu COVID, tot dezinfectăm tot unde a fost contactul pacientului, cu ce am fost, targa pe jos, asta după fiecare, dezinfectăm după fiecare pacient care cu COVID pozitiv. Câte solicitări aveți în mediu pe zi? În mediu de la 8 până la 15 solicitări. Minimum 8, 7, 8, pot să fie 15. Intrăm în ture 24 de ore sau 12, în dependență de obicei eu 24 de ore. Tura durează 24 de ore. Și tura începe la ce oră? Tura începe la ora 8:00, se finisează a doua zi la ora 8:00. Asistența medicală urgentă este inclusă în minimum asigurării medicale gratuite. E rapid, e pe gratis, deci apeluri sunt multe. Din datele oferite de CNAMUP, astăzi în Moldova sunt 405 de mașini de ambulanță, dintre care peste 281 de mașini au un grad de uzură peste 90%, fiind nefuncționale pentru regimul de activitate non-stop. Chiar dacă astăzi, 23 decembrie, în Moldova au ajuns 44 de ambulanțe noi, iar încă 122 ambulanțe urmează să fie livrate, pentru o funcționare normală este nevoie de minim 100 de mașini noi. Sperăm atenția statului să fie îndreptată spre acest domeniu crucial al sănătății publice. Da, ca tare de toate calitățile trebuie să ai. Și a conduce bine, și a vede bine. Că situația sunt foarte periculoasă, mai ales cum ne cidează nou. Încă ultima vreme, încă mai cidează. Dar într-un timp, încă vreo 2-3 ani în urmă, era groază pe drumurile noastre de mers. Și calitatea la drumuri, vedeți cum e. Că mergeți numai pe 31 august și vedeți și găuri, Doamne ferește, și de aici. Mașini parcate pe amândouă părți, rămâne o bandă. Chiar să vrei să cedezi drumul, n-are unde. Pur și simplu n-are unde să oprească. Dar, iată, spuneți de calitatea drumului. De ce este important drumul să fie bun? Cu cât mai bun e drumul, cu atât mai repede noi ajungem și mergem. Dar când sunt numai găuri, vrei, nu vrei, trebuie să te oprești. Că altfel și mașina o distrugi. Mașina asta tot costă bani. Și noi odată să lucrăm cu dânsa, nu pe un an și să o aruncăm. Cum trebuie să comporte un șofer care aude o auto specială? Când un șofer aude o auto specială, care merge cu sirena inclusă și girofarurile, trebuie în primul rând să reducă viteza și să cedeze, dar nu să se oprească în fața la ambulanță. Că sunt așa, se oprește drept în fața la ambulanță, s-a oprit și gata. El stă, când se cedează drumul, dar cum se cedează dacă el stă în fața ta? Plecăm la apel, accident rutier, la trecerea de pietoni. Un pieton tamponat de autoturism. Dar ce nu puneți avarie, că ce nu puneți un semn, că e accident, așa, domnilor? Spune un semn la avarie, ca să-i dă de mâini, ce stați? Medicul zice șoferului de automobil să semnaleze locul accidentului. Veniți, vă rog, în mașină. Scuzați-mă, vă rog, dar ce s-a întâmplat? Domnul trecea la verde, eu trecea corect pietonii. Noi aici stăteam în rând să... Ne-ați chemat urgență. Da, eu am chemat ambulanța, domnul traversa strada reglementar și a fost rălit. De către mașina aia. Da, Valit, ложитесь сюда, пожалуйста. Pacientul este urcat în mașină de ambulanță. Ложитесь. Все, ложитесь, голову сюда, пожалуйста, ложитесь. Ложитесь, не бойтесь, ложитесь. Теряли сознание? Нет, я на капот у меня принял так, немножко локоть. Вы помните? Да, и я помню капот. Persoana declară că a primit o lovitură în genunchi și că nu are alte traumatisme. Medicii verifică starea persoanei. Сейчас мы снимем электрокардиограмму, посмотрим, что сердце. Здесь ничего не болит, не ударится? Нет. Только головой ударится или только колено? Если ничего, только... Колено болит? Да, только вот эта часть. Только колено и все, больше ничего? Не болит прямо, болит. Так, Все чуть. понял. Так, ложитесь спокойно, сейчас сделаем электрокардиограмму, посмотрим. Еще прищепки какие-то на нем. Все, спокойно, спокойно.
пытаюсь. Просто мы снимаем пленочку и все. Ну, я И боюсь, вытащим. что тока nu udarил. Да нет, там нету тока. Cardiograma poate arăta semnele indirecte ale unei afecțiuni cauzate de impactul cu mașina. Начали переходить. Угу. Он где-то на метр, на полтора был раньше меня. И тут удар. За нами девушка шла, которая вызвала. Женщины были. Все. А большая была скорость у водителя, не заметили? А? У водителя была скорость? Нет, нет. А как так получилось? Он не заметил, что пешеход Он не на... заметил, он говорит, солнце было. Но солнца в то время, мне кажется, не было уже. Едем в больницу, чтобы сделать рентген. Да нет, я думаю, что, наверное, ничего не сломано. Здесь, наверное, просто этот крутанул у меня на этот, ну вот эту вот часть. Здесь болит? Немножко выше пояса, но не прям там этот. Вы хотите прямо этот через рентген пропустить? Да. Сделать рентген и посмотреть. А зачем? Если болит, чтобы не был какой-то перелом здесь. Ну, вроде и работает. Вроде работает. Так, садитесь, Или- садитесь, пожалуйста, еще раз. Если сможете. Ну, там может быть и ушиб. Там только ткани, контузия. Но надо, чтобы исключить какой-то перелом там в сустав, надо только рентген. Вы сможете двигаться, но если будет болеть, тогда надо обратиться сделать рентген. Если не хотите, сейчас в больницу. Мы можем делать обезболивающее. Сделайте, пожалуйста, мне укол просто. Pacientul declară că este bine și nu vrea să meargă la spital pentru investigații. А вы сами не попадаете в такие ситуации? Какие ситуации? Ну, когда идешь домой, вечером, хочешь пожарить картошку, с девушкой своей какой-то фильм включить. И здесь тебя на перекрестке сбивает какая-то машина. И человек еще, ну, вам скажу. А вы не заметили машину? Или вы быстро... Я шел на зеленый, отец прошел первый, Вы с а я отцом? второй, да, отец, ему 70 лет. Угу. Он прошел, короче, говорит, а как? А и меня он и шлеп еще. Так, приготовьте, пожалуйста, ягодицы, сделаем укол. Pentru a reduce durerea se administrează analgezice. Давайте. Вам еще больно будет? Нет, Нет, не болит. ничего не болит это. Poliția documentează locul accidentului și ia declarații de la șoferul automobilului și de la pieton. Будьте здоровы. Да, спасибо. Пожалуйста. Рефузор. Стабилизатор, рефузор. Șoferul declară că nu a observat pietonul din cauza soarelui puternic și că a virat la dreapta având panou adițional cu săgeată de culoare verde. Spusele pacientului a trecut la trecere de pietoni, la culoarea verde și a fost tamponat de automobil Citroen. Spune că îl doare numai în regiunea genunchiului. Alte acuze nu are, numai piciorul îl doare. Hemodinamic stabil, cardiograma în limitele normei, refuză categoric să meargă la spital, s-a administrat analgetice și pacientul spune că pleacă acasă. Am înțeles. Asta e traumatism, se consideră mediu. Ușor, traumatism ușor. Contuzia articulației genunchiului. Bulevardul Dacia cu strada Burebistă este o intersecție la care des au loc accidentele rutiere. Ar fi bine de identificat cauza și de prevenit astfel de situații. Ambulanța pleacă spre stațiune. Noi plecăm cu brigada de reacționare operativă la următorul apel. Muncești 808, cămin studențesc, primul etaj, Bătaien, 3 persoane. Nu s-am înțeles. Dacă însă avem nevoie, chemăm și a doilea echipaj în ajutor. Rația să o ai la tine deodată. Bătaie între 3 persoane în zona căminelor studențești. Această adresă des apare în vizorul poliției. Ce s-a întâmplat? Бутылку оставьте. Кто вызвал полицию? Вот они. Я только подошел. Ce s-a întâmplat?
Nu, el a călcat singur în garajă. Sora victimei declară că bărbatul a călcat singur în sticla de la bere consumată de tineri lângă scara blocului. Nu ridica vocea. Singur e călcat aici, eu sunt rău cu ciorul, asta nu e eu nu l-am pus ca Foarte important martorii în situație, însă martorii tot depinde ca să nu fie complici cu dânsi, să nu aibă același interes. Că sunt cazuri când și martorul te poate duce în eroare. De asta trebuie, ai ajuns, ai analizat, concretizezi încă o dată, acumulezi informații ca să știi în cazul dat cum să reacționezi. Noi am ajuns la Muncești 808, salvarea dacă e posibil de urgentat. Cine l-a? Însă persoana rănită spune că cei doi au stricat sticla intenționat, din răzbunare, ca el să calce în ea. Adică voi ați stricat sticla, ai scapat și s-a stricat și el a calcat? Aștept. El a fost special, sticla, a făcut așa, și a făcut mult la cior. Cine? Arată-l. El. Cum te numești? Все, gata, ești, reușești. Cum te numești? Vasile. Cât 30, cât? 30 de ani am, curat. Femeie n-am, copii n-am. Unde ți-i domiciliu? Unde-i domiciliu? Aici, am cumpărat în prima casă. Da, aici despre pandemie nu prea ține minte lumea. Știu cu dânsul. Că văd? Suntem cam partan normal. Eu cu dânsul. Păstrați distanță. Stați la voi în carantină. Și el nu s-a băgit noi. Și așa, lămuriești că el a fost așa, că el a fost așa. Dar vrei, chiar eu sun pe ăla, sun pe ăla, sun pe ăla. Nu, davai, sună. Ca acum mă, el singur o să ridic ciorul în sticlă și o să eu sunt miliția, sunt poliția, tu singur mai trebuie. Ei vezi, când ați venit dumneavoastră de la, el o să am sărit eu cu dânsul. Da. Dar n-am sărit eu la dânsul. Eu să mor, eu mă jur că n-am sărit. Uite, mă doar pe inimă, că eu vin să plâng. Da, nu simți rău. Nu mă simt rău. Nu de asta mă... Simțerii, tot normal, nu... Eu nu pierd cunoștința, nu. Echipajul de ambulanță ajunge la fața locului. Păstrează numai distanță, te rog. În față, hai la bot. Zic, băi, eu dacă puțin... Dar el cu ce se ocupă? Tipa, el a fost... Nu, eu nu... Voi ați tăiat oare sau... Nu l-am tăiat noi. Eu sunt vreo nici o zărit cu ciorul în stecă. Să nu ne-am fost vinovați cu nică. Eu l-am murit la colegul meu, vlad cum a fost. El ăsta, cum spune la noi, noi nu... El, de când a venit la noi, el are vreo 2-3 săptămâni. De când a venit aici la noi, a luat cartier așa. În credit, a luat, nu cum a luat. El vine cu de este an, că el e pompier, că el e ment, că nu știu. Nu mai e din ăștia, nu pentru ce ți-ai. Ce ești în locul ules greu? Am net vă știu copii. Zic, băi, nu știu eu ce faci tu. Nu știu cum era, mă, am scăpat sticla, cu capul de barduri. La fel și era cu picioarele goale? Da, era cu picioarele goale, dar că el era bat, foarte. Ăsta ar reabilitat să avem sucat de scoșevi. Da, el a numit, și el, dar a numit, l-am atins, nu l-am atins. Da, măcar l-am atins, special el a întâlcat. Eu și pot să fac într-o asta, eu nu sunt vinovat cu nică. Asta e bine ca o bună seară. Eu sunt vinovat, asta n-are cum să fie. În timp ce consuma o bere, au scăpat sticla jos și ea s-a stricat. Deci, din spusele victimei, se prime că ei intenționat asta au scăpat, ca să-i facă lui stecle pe jos și el scalce. Și vreau să te rog, ca este că nu-i dus niciorul, el se duc poliție. Totuși, până la urmă, pătimașul a scris că el nu are pretenții față de persoanele cele și a recunoscut că el întâmplător a călcat în sticlă. Totuși, de ce aici și-am zis că la capul trează omul altfel gândește. După ce s-a revenit, s-a trezit, din starea lui, deja persoana a recunoscut că întâmplător, deci nu are pretenții față de nimeni. Deci cere scuze de cele întâmplate. Tot e bine. Tot e bine, tot e frumos, gata, poliția în fața locului, adică... Persoana este transportată la spital pentru intervenția chirurgicală. Această adresă este bine cunoscută de poliție, deseori fiind solicitat echipajul pentru a calma spiritele. Sectorul administrativ Botanica e cel mai populat. Respectiv, sunt un șir de localuri de agrement pe sectorul Botanica și contribuie la numărul de apeluri mare comparativ cu celelalte sectoare. În mediu sunt
pe 24 de ore, 35-40. Vinerea spre sâmbătă, sâmbătă spre duminica, noaptea. Și în zile de sărbători, numărul de apeluri e foarte mare, în creștere. Chiar ne amintesc noaptea de Revelion, cu toate că tot sărbătoresc intrarea nou an la orele 12 și cu focuri de artificii, cu cânt și cu muzică, și ceilalți din jur, care adică îi deranjează faptul ăsta, apelează la serviciu 112 și spune că e gălăgie. Practic tot e o dilemă. Niciodată nu suntem singuri. Prima linie nu este doar despre medici și polițiști, dar și despre familiile acestora. Când ei sunt în serviciu, acasă sunt așteptați de cei dragi. E ca nu m-am așteptat. Da, eu sunt căsătorit, am un copilaș de 6 ani, mulțumesc. Soția mea e asistentă medicală. Vreau să-i mulțumesc familiei mele. În primul rând pentru faptul că mă rabdă. Mă rabdă din considerentul că puțin timp le acord, puțin atenție le acord. Eu aș vrea ca copilașul meu, când a crește mare, da, să mândrească de tata lui. Și că ea, ca tata meu, e polițist. Da, să nu ascundă lucrul ăsta. Că, nu știu, în dependență de situații, am mult mai plăcut să spui că tata meu e oligarh și are firme decât polițist. Aș dori ca pe viitor alți copii, inclusiv și al meu, toți urmează calea asta. Pentru că în cazul în care n-ar fi un organ de drept, un organ de forță ca poliția, s-ar petrece lucruri fără precedent, da? Lucruri urâte. Poliția intră în tura de noapte, iar noi revenim la ambulanță. Pe timp de pandemie, persoanele vârstnice sunt un grup foarte vulnerabil. Не боятся ли пациенты, допустим, когда нужно боятся, боятся. В принципе, больниц, в которых нет ковида, то есть которые не лечат ковид, их очень мало осталось. Они нас боятся, даже не машину скорой помощи, нас боятся иногда. То есть они вызывают нас, когда нужно, да, то есть в основном вот именно взрослые люди, именно возрастная категория нас немножко чуть-чуть побаивается. То есть это немножко чувствуется. Но все равно это по-другому ничего не можем сделать. Лечили случаи самолечения? Оно всегда было много. Методы самолечения у нас на постсоветском пространстве это очень-очень много, и оно всегда было. Единственное, сейчас более-менее наладилось с антибиотиками. То есть антибиотик уже просто так его не продают, как продавали раньше. То есть все равно человек должен вынужден обратиться к своему участковому врачу для того, чтобы его посмотрели и ему выписали адекватное лечение. А такие рекомендации какие-то, то есть общего практики, то есть это идет. Ну да, я знаю. Давайте телефон. Понял, знаем, есть. Будешт, Страда, Коломна 1. Нас вызывает бригада на помощь. Фельдшерская бригада подозревает возможность инфаркта и вызывает на помощь. Если говорить насчет симптоматики инфаркта, да, то есть есть такое правило, самое простое правило, которое есть. Да, если человек говорит, что у него болит в груди, и он показывает пальцем, где оно болит, то это не сердце. То есть он говорит, допустим, у меня болит вот здесь. И он говорит пальцем, вот тут оно болит, у меня оно не болит нигде, то есть оно болит вот здесь. То есть это 90-95%, что это не сердце. Если говорить именно про классический, скажем, да, классический инфаркт, потому что есть атипические инфаркты, которые, в принципе, не всегда видно, даже не всегда понимаешь, что там инфаркт. Да? Но если говорить про инфаркт, то он находится у нас вот здесь. То есть у нас есть грудь, вот сразу за грудиной, есть боли внутри, боли могут быть разные, то есть оно может быть просто дискомфорт, может быть давление, может быть сжимание, может быть жжение. То есть люди иногда не могут сказать даже, что он там чувствует. То есть как бы там боли специфичные такие, то есть они неприятные, ну, как и в общем, в принципе, как боли. Плюс эти боли не имеют четкой локализации.
То есть он не показывает, что у меня болит вот здесь. Он говорит, у меня болит вот так, вся грудь. То есть, говорит, некоторые говорят, такое ощущение, что кто-то сел на грудь. Как будто что-то сдавило, что-то ударило, как будто кулаком. Плюс еще боли, которые могут быть классическими. То есть они могут давать в горло, то есть идут вот сюда вот идет. Плюс могут давать по внутренней части руки, левой руки. То есть не до пальцев, а именно до внутренней части руки. Может быть также боль давать между лопаток. То есть может давать боли в живот. Как бы много вариантов. В этой ситуации нужно дать покой человеку. То есть его не нужно вставать, прыгать, бежать, поднимать. То есть его нужно усадить и лучше всего положить. Да, то есть его нужно положить. Нужно замерить давление и нужно вызвать скорую помощь. С собой переноску, кардиограф, сумку. Suntem așteptați de echipa de felșer și de nepotul pacientei. Bună seara! Seara! Hai să vedem. Hai trece. Defibrilația atrială. Șpachit și scapul ele. Trimis? L-am transmis. Și? Receptabil este. Bună seara! El din cauza și Echipajul care a preluat primul apelul transmite informațiile despre pacient. Ce ai făcut? Informația oferită de rude despre medicamentele luate de pacient sau analizele și investigațiile făcute anterior sunt foarte importante. Instagramele vechi? N-are. Bună seara, domnule! Și el la spital nu vrei, că eu eram să duc în nicio problemă. Ce s-a întâmplat? Eu acasă la bătrâneț, să de mă duc toate valile. Da? Când umblam toate dealurile, nu mă duc pe doamne. Da, acum nu puteți? Acum nu puteți? Gata, nu? Gata? Dar câți ani aveți? Ani trecă zilele. A fost durere în piept. Aici durere a fost? Când a fost? El pământul eu cedat. Azi, da? Da. Eram ajuns și el își transpira. Dacă cardiograma asta îi pui 3 diagnozi și... Stai, Dorin, că nu aud. Nu, lăsați liberă, doamnă. Deseori vârstnicii refuză internarea la spital și așteaptă până în ultimul moment critic. Această practică este foarte periculoasă pe timp de pandemie. 170. La care tensiune aveți normală? 50 Tensiunea care e normală când simțiți bine? 140. Pastile primiți ceva? Eu pastile. Primiți sau nu? Eu tot am acasă pastile, dar nu beau. Dar dumneavoastră îi primiți pastile? Dar până nu mă că dacă le dau bani cu... Asta e altă treabă. Dacă dați bani, trebuie să beți. Trebuie să cătem, da. Dar pulsul parcă mai... E cu broșet cronic obstructivă. Bune. Dar dureri în piept, aici dureri. Numai azi a fost sau a fost și înainte? Și înainte. Și înainte tot a fost? Că aici încă nu avem aia, nu ne avem aia. Asta când era? Chiar că nu era zilele. Zile ista era, da? Când dădeam să mă mai întorc ca baba, cu pat, mai nu știu. Dar edeme la picioare s-au apărut? Edeme la picioare s-au apărut? Atioche la picioare? Dar de când inflate? 3-4 săptămâni inflate? Da. Și de când dumneavoastră când mergeți să apară așa, nădușală? Tot vă 2-3 săptămâni? Da. Și să apară nădușală, chiar la efortul minimal, da? Da. Când mergeți pe la poartă să începeți să nădușiți? Dar cum până să mai iertați? Da, 2 săptămâni urmă, atunci mergeți mai bine, da? Aici văzut că este dealul, îl ridicați singură pe deal. Da, că nu mai duc încolo. Aici posibil 3-4 săptămâni au avut infarct. Dar atunci 3-4 săptămâni dumneavoastră ai avut durere în piept? Nu. Nu ai avut durere, dar nădușală? Набежала, да. Набежала, да. Надо взять, наверное, кресло. И на кресле бабушку. Хорошо? 16, a 11, 1935. Înțeles, domnul Ciulu aici. Tot ce e. Apar progrese. Ușurează. Dar durere acum aveți în piept? La moment vă doare, nu? Nu vă doare. Doamna Ecaterina, dumneavoastră trebuie să mergeți cu mine. Noi să mergem la spital. Dați analize care trebuie. Da, păi, cum să mă aduc?
Noi mergeți cu dumneavoastră mergeți cu mine la spital, acolo să faceți analizele care trebuie și pe urmă deja mâine dimineață, dacă tot fi bine, dacă tot normal, să veniți înapoi acasă. Vine nepot. Dar eu singură nu pot să viu. Nepotul să vină după. Bună seara, dumneavoastră sunteți nepot. Noi să mergem cu domnul la spital, e posibil domnul sau bunica, da? A avut un infarct cu 2-3 săptămâni în urmă. Atunci când, eu vă spun posibil, da? Și pur și simplu trebuie să vadă cardiologul. Acolo cardiograma nu chiar ideală, dar trebuie să vadă cardiologul. Deci să dă analizele, și posibil mâine dimineață, dacă tot să fie bine, dacă nu să fie internat, undeva mâine dimineață, sau transportează, sau veniți înapoi acasă, sau transportează în alt spital. Bine? Da. Da, un număr de contact, cum poți mâine, că, spre exemplu, numai la puteți singur veniți acolo sau trebuie să vă dați la bunica telefon ceva? Ia-mi du-te binețele pe aia după sobă. Unde? Ești în halat, așa, frate gospodare aici. Înțelegi ce-i halat? Aici, da? Da. De la afară s-a scuturit, sunt și ies pe colp. Nu aduc la oraș. Măi, băieți, v-ați fost pe suflet în el cât mă luați de acasă. Nu mă știu. Все, hai. Eu nu știu. Îl îmbrăcați? Eu nu știu pe unde să vin. Dar nu că eu o să vin. Să vii ca nepotul grăit. Bunica zice că se teme să plece, pentru că nu va găsi drumul acasă. Dei la un doctor și să suni. În medicină, acești oameni nu tratează doar corpul, dar și fricile pacienților și anxietatea. Nu uitați, baba, am blâncet. Asta trebuie. Checă? N-ați checă. Asta legăm, amuș. Dacă checă. Așa. Hai, și a doilea. Stai, hai gură. Stai, mă, tu nu te grăghe. Cu înșețelul și înșetișor. Adică nu l-ai îmbrăcat, te-ai îngrășat, nu-ți vine. Am înțeles. Salatul. Bine. Nu, febră n-are. Mergem la Medpark totuși. Puneți jos și voi tărâți. Chestii roțele, nu? Noi suntem băieți fierni și Eu am înțeles că voi vreți să arătați la doamna că puteți ridicați. Da. Hai să ne întoarcem de dată. A venit vagonul după mine. Cum vagonul a venit? Ambulanța a venit după dumneavoastră, doamnă. Unde suntem noi? Unde suntem? La casa dumneavoastră? Scaunul cu rotile mobil este parte a echipamentului ambulanței și se utilizează pentru transferul pacienților în mașină. O leacă în picioare, ne sculăm. Așa. Și că aici. Da, sigur. Așa ia să-mă hala, Gata. Unde o duci pe Nereață? Ne-am înțeles. Un pas înapoi. Nereață? Un pas Unde înapoi. mă duceți? Tot normal. Așa. Capul încolo, picioarele încoace. Hai. Închică. N-ați chic. Ia așa. Mă fotografiază dumneavoastră. Da, să-i dați. Gata. Ia cât de frumușel arăți? Hai ca așa. Mi-a făcut râsul acum. Hai că... Hai mai încoace. Stai să strângem scaunul. Am ușa să lăgi, foarte bine. Singură cardiograma nu chiar, clar. Nu chiar e ideală. Băiatul unde? Oh, noroc. Prieten. Băi, băietul babi unde? E la băiet. La băiet? Da. Baba nu e acasă, eu știu. E acasă, aibă. Am și lecuim și... Nereața la poartă, Da. știu la noi. Все? Da. Hai. Mergem spre spitalul care este astăzi de gardă, pe sindromul coronian acut. Este proiect. Proiectul pilot. Так, găja? Așa. Am. Știu. Medicul transmite simptomatica și informații despre starea pacientului. A fost dureri, sunt edeme la picioare. Durerea a fost... E posibil nu azi, dar este bloc complet ramură stângă. De când s-a apărut, nu știu. Da.
apă v-ați uitat în cardiograme? N-are niciuna. Dacă să fie, atunci să uităm precis. Dar dacă n-are, n-am cu ce. Înțelegeți? Și spune că undeva 2 săptămâni în urmă, acolo îi spunem așa, este puținul deal. Și mergea singură, e normal. Undeva 2 săptămâni în urmă s-au apărut dureri în piept, dreptul sternare, drept aici, iorul s-a început edeme la picioare. Și când scoală, spune că până la poartă deja nu putea ajunge. Posibil 2 săptămâni în urmă a fost ceva așa. Dar nu e nici o peliculă care să spune că asta a fost sau nu a fost. Nu pot să spun. Singură. Dar data asta buletin ce v-ați găsit? Am scris acolo pe fișa chiar codul personal. Este și... Dar de pe adresă ați luat-o de unde stă acasă? Da, de la Budești, strada... Să avem grijă de părinții și bunicii noștri. Amânarea adresării la medic pe timp de pandemie cu COVID poate avea consecințe foarte grave. Dacă ne-am deprins să amânăm adresarea la medic pe timp de pandemie cu COVID, acest obicei poate avea consecințe foarte grave. То, что как бы можно так подумать. Там уже возьмут тропонины, возьмут анализы и скажут точно, то есть если он есть, либо его нету. Потому что на кардиограмме есть инфаркт задней стенки, то есть он. Дальше уже скажут, то есть посмотрят. То есть бабушка на данный момент стабильная. Вот и весь мой коммент. То есть все, больше ничего сказать не могу. То есть мы привезли ее в медпарк. То есть так как это сегодня дежурная больница по синдрому Кориана-Лакут, то есть ее возьмут анализы, которые нужны, существенные, то есть для тропонина и так далее, фосфолипиды. И дальше, получается, ее возьмут, если будет негативные, то есть если инфаркта острой фазы нету, ее перевезут в другую больницу. То есть вот и все. Скорее всего, у него был инфаркт где-то Хорошая недели, бабушка. Бабушка шутила. Бабушка с нами шутила, отвечала на наши шутки. Бабушка была такая позитивная, с хорошим настроем. Не хотела никуда ехать, но в конечном итоге поехала. Ну, бывает такая ситуация, когда они не хотят ехать. Ну, как почему? То есть люди, которые просто, они, особенно люди, которые в возрасте, они считают, сделайте мне что-нибудь и оставьте меня, то есть, дома в покое, и все будет со мной хорошо, я пойду завтра в поликлинику, либо пойду там, не знаю, у меня там есть врач знакомый, пойду туда. А когда ты объясняешь, что вам нужно сейчас, не, давайте я потом pойду и так далее. И вот приходится немножко с nimi повозиться. Împreună cu Direcția Prevenire am mers să monitorizăm respectarea restricțiilor de siguranță. Am înregistrat un mesaj audio și l-am difuzat în boxă, care îndeamnă oamenii să nu încalce legea. Noi ne îmbrăcăm în costume COVID, pentru că acum să filmezi la o discotecă este mai periculos decât să filmezi la urgență, pentru că nimeni nu se protejează. Și dacă ei nu cred în COVID, noi am filmat la urgență și știm că asta este distracție. Aici suntem la 2 pași și vă sunăm, nu mă spunem. Dacă zic foc, a intrat cu girofarul, acolo chiar să vezi. Și noi mergem împreună cu Direcția de Prevenire să vedem dacă toți respectă legea și dacă nu, atunci să-i le amintim că este pandemie și să respecte legea cu toții. И кофейня, и ресторан. Unde vreți să noi concurăm? Dar cum poți să închid acum, stai ca eu ies? Ușa trebuie să fie închisă, nimeni să nu aibă acces. Angajați dată nu oameni la masă. Acolo eu am văzut. De a pleca, corect? Ok, lumea acum pleacă. 2 ore ați avut la dispoziție. La 9:30 lumea trebuie să fie preîntâmpinată și la 10 ușile sunt închise. La voi e ce, să înțeleg că e așteptare sau e de servire? Nu, băieții au terminat schimbul cu bucătarii mei care acum pleacă deja acasă. Dar fetele ne așteaptă. Vreau să lucrați în localul dat până seara? Voi doi da, dar ele nu? Bă, dacă sunteți angajați voi și nu vă cunoașteți între voi sau noi ne jucăm aici de-a... Noi mai avem o locație la care plecăm și este vorba despre centrul orașului în care lumea ignoră regulile de carantină. La momentul actual este ora 00 și 47 de minute și noi ne ducem să închidem această discotecă împreună cu Departamentul de Prevenire. Внимание! Дискотека отменяется.
Находясь в этом помещении, вы создаете зону с повышенным риском заражения и нарушаете закон. Болезнь унесла жизнь более 2400 человек. Более 114 тысяч человек инфицированы. În acest local au fost depistați aproape peste 100 de persoane care petreceau, toți încalcă dispoziția. Că avem urgență în sănătate publică. Automat este încălcarea deciziei comisiei și sancționează contravențional. Amenda merge vorba de peste 22.000 de lei. La orele 1 am intrat în local și era deci peste 100 de persoane. Tot majoritatea spun că ei nu au cunoscut, ei nu știau de ce ei a primit local. Tot ei apoi au ajuns pe patul de spital și tot ei pot fi cei care dau virusul unui medic eventual. Este o luptă pentru cei care în prima linie se îmbolnăvesc și mor. Dar acum discoteca seamănă. Împreună vom putea opri infectarea și neapărat vom mai dansa. Eu nu sunt de părere aceea că trebuie să arăți tot, dar la cei care nu vor să creadă, să le arăte cadre din terapiile intensive, cum stau pacienții. Și atunci eu cred că să creadă. Când ajung în terapie intensivă, mai ales dacă pacientul e destul de tânăr, să zicem așa, ei n-au simțul ăsta că pentru dânsul e foarte gravă boala. Ei nu știu ce să fie. Boala dată în timp de o oră, două, poate să se transforme în formă ușoară, în formă medie și gravă. Ei nu-ți dau seama, pentru că ei nu sunt lucrători medicali, de ce pe mine mă duce în terapie intensivă, de ce pe mine mă pune să stau cu oxigen, cu mască de oxigen. Ei nu-ți dau seama pacienții. De atât, care o leacă sunt mai emoționali, care sunt mai labili, atunci e foarte greu cu dânsul de lucrat. Cum ajungi în terapie intensivă, legătură cu pacienții nu mai ai. Nu știi ce s-a întâmplat, nu știi ce cu dânsul. Acolo pacienții sunt dezbrăcați ca pentru terapie intensivă, fără nu se poate telefoanele, nu se poate nimic. Ieșind de terapie intensivă, pacienții se fac cruce cu ieșit de acolo. Foarte grav, foarte boala dată se sportă foarte greu de pacienți. Când de la centrul COVID transportăm bolnavi din zona roșie, intubați sub oxigen, la Spitalul Republican în terapie intensivă și vezi în ce stare sunt toți, ceva la suflet, nu te simți bine. Și e păcat că oamenii noștri, să zic așa, din Republica Moldova, nu prea înțeleg lucrurile astea. Poate că văd că în alte țări mai înțeleg cumva, dar la noi, eu gândesc că la noi degrabă pandemia aceasta nu să se termine, din cauza că nu respectă nimeni, sau 80% nu respectă. Începând de sus. El merge în trolebus, chiar le fac observație, merg la serviciu acasă, merge în trolebus cu masca pe barbă. Și el trebuie să spune, te rog, la tine ce respiră, nasul, gura sau barba? Pentru ce o mai ții? Nu mai pune atunci. Suntem la centru COVID. Cumva pacientul se înregistrează datele, independență de starea lui, se repartizează. Zona roșie, zona galbenă, zona albastră. Numărul de pacienți e atât de mare, încât în așteptarea internării sunt 5-6 mașini de ambulanță. La ziua de astăzi, 23 decembrie 2020, pandemia cu COVID-19 a luat viața a 2803 persoane. În total, peste 137.000 au fost infectați. Unii dintre cei care au trecut prin COVID au rămas cu sechele pe viață. Pe timp de pandemie, fiecare dintre noi este în prima linie, pentru că, protejându-ne, putem să nu infectăm pe alții. Și astfel să salvăm multe vieți. Să vorbim și despre un alt aspect al prevenirii. Stimați spectatori, vă salutăm în Frontline. Astăzi suntem la pretura sectorului Centru și venim aici pentru că în primul episod am filmat nenumărate apeluri la adresa Ștefan cel Mare 6, unde pe timp de noapte poliția are foarte mult de muncit. Aici ne-am adunat pentru Consiliul de Siguranță, care a fost făcut la inițiativa Direcției de Prevenire.
o direcție nouă care are soluții pentru ca spațiile să devină mai sigure și să adune împreună comunitatea pentru soluționarea problemelor. Mergem la ședința Consiliului, unde participă polițiștii de la Direcția Prevenire, pretorul sectorului centru și agentul economic care la fel a decis să fie responsabil. Angajații poliției au reacționat la cel puțin 150 de apeluri 112, prin care cetățenii ne solicită ajutor și ne anunță despre un incident sau altul. Mai mult, în clădirea de alături, în clădirea fostului Hotel Național, colegii noștri, pompierii, au reacționat la peste 20 de apeluri. 20 de apeluri în care dumnealor au avut incidente cu incendii, au avut persoane care au avut tentativă de suicid și alte chemări. Studiile care au fost făcute pe domeniul dat ne spun că problema poate fi rezolvată doar în comun, doar mobilizându-ne și doar planificând activitățile de comun, coordonându-le, noi putem să avem un rezultat mai bun. Noi aici, în acest Consiliu, trebuie să luăm responsabilități ca să avem un rezultat mai bun. Poliția venea, putea să vii de 10 ori pe noapte, acum vii la chemare, toată lumea a fugit, peste jumătate de oră a plecat poliția la fața locului, dar noi acolo nu putem să punem patrulă permanentă, că este cheltuielile de resurse și avem resurse limitate, iarăși reapar acei răufăcători și problema continuă. Deci noi am cheltuit pe parcursul la 10 luni de zile 42.695 de lei. Asta este vorba de 10 luni de zile, anul 2020, unde noi am întreprins măsuri de salubrizare a acestor havuzuri. De aceea, dați să vedem ce putem întreprinde. Deci este vorba nu numai de salubrizarea havuzurilor corespunzătoare, dar și de menținerea ordinii atât sanitare, cât și ordinii de securitate a cetățenilor din preajmă. Noi, ca poliție, ne luăm obligativitatea să dublăm numărul de patrule care vor trece zilnic pe acolo. Suntem gata să punem încă o cameră, deja poate să vedem împreună care teritoriul să supraveghem. Doi, în privința la iluminare, este iluminare. Dacă dumneavoastră doriți încă 10-20 de metri, iarăși, cred că trebuie împreună la fața locului să vedem linia roșie unde este. 3, ce ține de regimul de lucru. Dar, într-adevăr, noi deja am limitat regimul de lucru, deja este până la ora 22. Sâmbătă ne vedem toți? Sâmbătă ne vedem toți? Și lumina să fie trasă de la noi, în balon. O să tragem lumina la acești 4 piloni. Ok. În baza la acești 4 piloni să instalăm și câte scheme de luat vedere, ca să putem prinde toată zona absolut. Nu e un om, este o cameră. Noi camera este om, deci oricum trebuie să fie vizibilitate direct. Asta scade din tendința spre comportament, că te gândești, o să mă vadă. Sigur. Și încerci să te duci, să te îndepărtezi și undeva sigurizăm zona. Deci uitați-vă crengile acestea, că da, la acest brad. Deci ele astupă absolut toată zona din spate. Dacă ele nu vor fi tăiate la înălțime de 2 metri, atunci deschide spațiu. Deci și camera de la vedere o să vadă, adică o să vadă până la restaurant unde era restaurant. Când va fi mișcare... Dar aici când va fi mișcare aici, o să aprindă înseamnă că în genere becul. Adică lumina să aprindă și camerele automate adică se înregistrează. Am reușit să-i sensibilizăm pe toți. Am reușit să-i punem pe toți să-și ia responsabilități. Și iată, la moment, responsabilitățile se încep a pune în practică. Dacă ne reușește să punem proiectoarele iată, în colțul ăsta și un punct de filmare, problema în zona asta o să dispară. Noi, poliția, venim cu un apel public către administrația fostului Hotel Național, actualmente o clădire părăsită, o construcție abandonată. Înțelegem că sunteți în proces de a obține actele pentru demolare, poate aveți un litigiu public, dar, esența, voi aveți teren și arealul ăsta, deci nouă ne creează probleme sociale. Noi venim cu un îndemn către voi. Magazinul Tedesco au ieșit la întâmpinare și salutăm așa, deci deschidere, ca să putem împreună să rezolvăm problema socială care pe toți ne interesează. Noi venim cu același apel la dumneavoastră. Spațiul ăsta, havuzul, clădirea dumneavoastră care vă aparține, deci sunt
precondiție pentru comportamentul infracțional. Noi vrem să schimbăm statutul și vrem să schimbăm imaginea locului. Oamenii să nu mai aibă fix să circule pe aici. Și voi fiecare să faceți misiunea, indiferent de scopurile voastre ca agent economic și ce vreți să faceți cu locul ăsta. Să fie locul sigur. Asta e misiunea de bază a tuturor care suntem și avem dreptul acestui spațiu. Deci următoarea dată ne vedem aici noaptea, probabil. Da. Și noi fără uniforme să vedem dacă nu putem și noi ceva. Rămâne telefonul mobil. Experimentăm pe noi în primul rând. 24 Frontline, un serial documentar pentru schimbarea socială. Ne revedem în 24 Frontline, episodul 3, pe 30 decembrie.